pe pip, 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 pip. Mergeți? Da. Bă, să termină bateria. Și ție mi s-a terminat și motorul meu. Ia filmează să vezi ce nor frumos. Ia uite. N-are cum să plouă. Poate să plouă. Și până la urmă, frate, mă doare la pateu. Pip. Poate să plouă, poate să ningă, la rulotă nu mă doare. Nu mă atingă. Să mă atingă, bravo. Acestea sunt vasele noastre de curazieră. Este flotă. Este flotă, da, scuze-mă. Este flota. Comander Băsescu Dovesei. Nu contează. Acela este Pavilion. Navigăm sub pavilion. De la Ghecea. Da, să vă arăt. Ia. Hei, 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 hei! Așa, mă! Hei, hei, hei! Hei! Muie dinamă, muie dinamă! Hei, hei! Muie rapid, muie rapid! Hei, hei! Se potrivește! Energie, mișcare! Fă o mișcare de aia la șciv, așa! La știvă? Da! Hai cu fă facă! Vrei mai la știv? Nu, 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 nu așa, nu, nu! Energie vie! Energie vie! Bă, tu știi câți bani ai de la Petrom acum? Petrom! Vrei să te îmbogățești? Te fac pe YouTube că o să știa oia de la Petrom. Petrom! Energie vie! Plutește, plutește! Așa! Zboară, bumbac, zboară! Nu așa, nu! Dar cum că nu știu? Se mai ales tu? Nu, nu, nu!